Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna aprilie. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez Paște fericit, pentru că mi-am dat și o seama că suntem pe ultima 100 de metri și intrăm în săptămâna sărbătorilor pascale. Așa că să petreceți frumos și să ne vedem cu bine după sărbători. Începem. Primele 3 mesaje bonus pentru voi, pentru luna aprilie. Primul mesaj. Dialog intern. Uite că și voi trebuie să stați de vorbă cu voi înșivă. Iartă-te, accentul e pe tine, să te ierți. Și acest lucru nu e pentru tine, dragă pește. Independență. Într-un fel sau altul, mie vine să spun că unii dintre voi vă luptați cu ceva ce vă face rău pe interior. Dar nu e că vă luptați, ci luptați. Îmi cer scuze. Așa e. Luptați să obțineți ceva ce practic nu vă face niciun bine. Unii dintre voi poate că alergați să obțineți ceva. Iar aici, probabil că ceea ce vi se cere este să alergați mai repede după independență, adică după a fi pe picioarele voastre, a fi... Independența este foarte mult asociată doar cu partea financiară în România. Dragii mei, a fi independent din punct de vedere emoțional, adică independent înseamnă no-dependent, nu depind emoțional de celălalt sau de un celălalt. Trebuie să învăț să fiu sigură pe mine, să învăț să știu cine sunt, să învăț să trăiesc singur, ca apoi să pot să trăiesc alături de cineva într-o formă sănătoasă. Aici este vorba despre, ok, poate tu alergi după această independență, însă nu cred că poți să o obții dacă nu reușești să scapi de anumite lucruri din interiorul tău. Unii dintre voi ori vă criticați foarte tare, ori nu știu, da? Deci aici accentul este pe eliberare sau pe a te ierta pe tine. Nu contează ce ai făcut până acum, bine, nu contează, ia-le ca lecții, nu le mai repeta, da? Ca să ne înțelegem. Pentru că aici e o chestiune de a sta de vorbă cu tine. Până când tu nu stai de vorbă serios cu tine, să știi de ce lucruri ai nevoie să scapi. Nu vei reuși să fii acea persoană independentă, da? Ce să zic, cam astea sunt mesajele, aș spune. Nu mai alerga după ceea ce îți face rău, fără să te eliberezi întâi, da? Fără să îți ierți ție anumite, inclusiv această alergătură după ceva sau după cineva care știi că nu e bun pentru tine. Stai de vorbă cu tine foarte serios ca să poți în sfârșit să ajungi la acest punct de siguranță și încredere în propria persoană. Pentru alții dintre voi poate fi vorba aici despre exagerarea independenței, da? Adică preferați să stați singuri, nu mai vreți pe nimeni în viața voastră, tot ceea ce vă spuneți, dialogul vostru intern sau interior este despre pericole, da? Aici, acest lucru nu e pentru tine, ca și cum tu îți spui ție singur. Nu e pentru tine să fii într-o relație sau relațiile sunt periculoase sau persoanele sunt periculoase sau habar n-am. Și aici e vorba despre eliberează-te de acest dialog intern. Poate să fie exact invers la ce am zis și să unii dintre voi să preferați să stați singuri. Independența înseamnă singurătate și izolare și asta nu este ok. Mai departe.
Împărăteasa, există frumusețe în fiecare experiență. Acest mesaj este foarte simplist, aș spune. Împărăteasa înglobează foarte multe lucruri în tarot. Împărăteasa este iubire, generozitate, frumusețe, eleganță, respect. Da? Există frumusețe în fiecare experiență? Da, poate că aici ceea ce vi se spune, pentru că se conectează cu acest mesaj al dialogului intern, vorbește-ți frumos, spuneți lucruri coerente. Împărăteasa înseamnă și abundență, găsește frumosul din fiecare experiență, pentru că dacă te centrezi să-l găsești, vei găsi acel frumos. Există și alte variante. Universul e abundent sau, hai să spunem așa, în viață există pentru toată lumea, dragii mei. Ideea este modul în care noi, atitudinea noastră care este și modul în care noi ne spunem și gândim, da? Dacă există sau nu abundență sau dacă există sau nu pentru toată lumea. Că e ca și cum când s-a împărțit fericirea, n-am fost toți prezenți. Sunt anumite texte sau, hai să spunem așa, proverbe de-astea idiote care le interpretăm mot-a-mot și nu sunt ok, dragii mei. Care este dialogul tău interior, îmi vine să spun? Este axat, atenție că poate fi axat și doar pe, hai să zicem așa, doar pe lucruri frumoase, da? Acea, se spune, am auzit această, hai să zicem, gândire, am auzit în România vorbindu-se despre gândirea magică. Adică aia flower power, cum o numesc eu, da? Aia care totul e frumos, totul e perfect așa cum e, ești în momentul perfect al vieții tale, dar tu ești, da? Viața mea e de varză, ca să nu zic prostii, și gândirea este una minunată, așa, magică, cum se zice. Care e dialogul tău intern? Justiția, rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Și acest mesaj este foarte simplist, pentru că justiția înglobează și ea foarte multe lucruri. În primul rând înglobează acceptare. Și aici avem iartă-te. Trebuie să acceptăm că și noi greșim și trebuie să scăpăm de anumite sentimente de vinovăție. Trebuie să acceptăm că și alții greșesc și trebuie să ne eliberăm de ei. Trebuie să acceptăm și să vedem adevărul. Justiția vine întotdeauna cu adevărul și cu corectitudine, da? Nu e vorba doar de a rămâne la adevărul tău, pentru că depinde ce îți spui tu aici. Că dacă tu îți spui ori prima variantă, ori a doua variantă pe care am descris-o, sau ai gândirea magică, atunci, na, poți să rămâi la adevărul tău. Dar adevărul, în acest caz, adevărul tău, dacă e vorba despre a rămâne la acel adevăr pe care ți-l spui, fără să contemplezi alte posibilități și să vezi că este periculos pentru tine acel adevăr, nu vei, adevărul eliberează, dar în acest caz nu te ajută să te eliberezi, din contră. De-aia spun, atenție la ce vă ziceți ca fiind cumva adevărul suprem. Justiția cere echilibru, justiția cere critică, hai să spunem așa, echilibrată, da? Balanța trebuie să fie echilibrată. În momentul în care vorbim cu noi, în momentul în care avem, în care ne spunem anumite lucruri și gândim, simțim și gândim într-o singură formă. Justiția vine și zice, ia vezi, ok, pe un taler poți să pui gândirea asta a ta, care e, și pe celălalt taler
Cât e de dezechilibrat, ce pui pe celălalt taler? Pui realitatea, pentru că de aia justiția vine cu adevărul, da? Pui realitatea, care este realitatea ta? Regina de spade, nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni. De foarte multe ori zodia peștilor este caracterizată, sau mă rog, da, așa se spune, se spun foarte multe lucruri aiurite, pentru că arhetipul peștilor nu este unic într-o persoană. Tu poți să fii născut în zodia peștilor, dar nu ești doar pește, da? Adică nu înglobezi doar energia peștelui, să fim clari. Eu am explicat destul de mult acest lucru. Și peștii sunt caracterizați ca fiind persoane extrem de sensibile, nu spune nimeni că nu, Doamne ferește, nici eu nu spun că nu, pentru că există această sensibilitate și deschidere, da, în a capta foarte multe lucruri. Dacă se aude gălăge jaluzea mea exterioară, că la noi bate vântul de o săptămână ca un uragan. Ideea este că ce nu se știe sau despre ce nu se vorbește în legătură cu zodia peștilor este că necompletându-se, hai să spunem așa, informația cu faptul că peștii se află pe axa pești-fecioară. Iar fecioara este o energie de pământ, critică, materialistă, așezată, da, cu picioarele pe pământ, realistă, foarte realistă. Și de foarte multe ori peștii se pot polariza, să ajungă să fie ca și cum ar fi fecioare și fecioarele ajung să fie ca și cum ar fi pești. Așadar, vorbim despre despre opusuri complementare, adică se complementează unul pe celălalt, își amestecă energia între ei, poți fi jumate-jumate, peștii au o rezistență extrem de mare, nu sunt doar sensibili, pot fi și foarte tăioși și foarte critici. Avem Regina de Spade, care mesajul e: nu îndrăzniți să cobor vocea pentru nimeni, că de-aia am făcut această paranteză. Sunt foarte mulți pești care sunt foarte tăioși, sunt foarte reci, sunt foarte critici și sunt foarte, cum se spune, autoritari și dacă nu mi-e cuvântul. Ca un șef din ăla care îți zice: așa trebuie să faci, punct, da? Acum, fiecare dintre noi trebuie să ne căutăm, da? Să vedem cine suntem. Că eu pot să fiu într-o zi foarte blândă și foarte înțelegătoare și să captez foarte multă energie, să fiu foarte empatică, și a doua zi să fiu foarte tăioasă, sau în alt context, da, cu alte persoane, să fiu foarte tăioasă, foarte critică și să dau cu pumnul în masă. Asta nu înseamnă că acest mesaj trebuie luat mot-a-mot. Nu îndrăzniți să cobori vocea pentru nimeni. Dacă tu ești în acest context în care zici: nu, domne, pe mine lăsați-mă în pace că știu eu ce vreau, dar acest ce vreau îmi face foarte mult rău, dar eu nu-mi dau seama pentru că nu stau de vorbă cu mine, da? Eu sunt o persoană independentă aici, nu îmi spui tu mie ce să fac. Dacă ești deja în această energie, cu acest mesaj, nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni, posibil să faci mai mult rău decât bine mai departe. Așadar, indiferent în ce variantă vă regăsiți unii dintre voi, aici e vorba despre împărăteasa: generozitate, eleganță, respect, adevăr, sinceritate, corectitudine și minte limpede, discernământ, ca să puteți să faceți lucrurile într-un mod corect și echilibrat. Atât pentru voi să fiți persoane sigure pe voi înșivă, dar și pentru ceilalți să nu cădeți în cealaltă latură în care să faceți pravagii, da. Avem turnul la capătul cărților. Pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie, zice acest mesaj.
Turnul este o carte de iluminare, este o carte de iluminare, nu de aia spiritualistă, ca să ne înțelegem, e o carte de trezire, o energie care ne zdruncină pământul de sub picioare ca să ne trezim, da? Într-un moment al vieții noastre. Turnul este energia care vine anunțată de foarte mult timp, adică se simte cumva, nu e ca la un uragan. Când vine uraganul ăsta așa, se anunță, da? Vedeți că în ziua cu tare uraganul atinge pământul. Se aud tunete, se aud fulgere, se bate vântul, da? Deci aici e vorba despre se știe. Vii de ceva vreme ești anunțat de ceva vreme că lucrurile se vor schimba. Turnul înseamnă schimbare. Lucrurile trebuie să se schimbe. Știi foarte bine la ce trebuie să renunți aici. Turnul este o carte de renunțare în tarotul clasic. Trebuie să renunți la ceva. Ca să știi la ce trebuie să renunți, trebuie să te trezești, trebuie să te iluminezi. Da? Ca să te iluminezi, trebuie să ai conversații realiste și sănătoase cu tine, echilibrate. Da? Să știi ce ai de eliberat și de iertat la tine, să știi ce îți face bine și ce nu-ți face bine. Cam asta e ceea ce pare că vor să transmită aceste cărți. Ok. A sărit, o luăm ca întotdeauna, avem factori religioși, hai să mai amestecăm un pic. Are legătură spiritualitatea, religia, credința sau credințele, da? Pe care le ai. Pentru că dialogul intern e posibil să fie pentru unii dintre voi legat de sau în context religios. Poate sunteți unii care vă rugați foarte tare, dar voi vă rugați la Dumnezeu. Eu nu am nicio treabă cu biserica, cu religia, eu am propria mea religie inventată de mine, da? Construită de mine în interiorul meu. Eu nu cred în acest Dumnezeu care propovădesc popii și Biblia și toate. Pentru mine, în fine, nu vreau să intru în polemici, însă dacă voi sunteți persoane care eu respect, dacă asta vă simțiți bine în acest context, nicio problemă. Ideea este că dacă tu stai și te rogi sau meditezi, mai nou, că e la modă și meditația asta, dacă tu stai și te rogi într-un fel, dialog intern, da? Într-un fel anume, cu împărăteasa aici poate să fie rugăciuni de bunătate, habar n-am. Tip, ce știu eu, Doamne, bunul Dumnezeu, habar n-am, eu nu știu ce fel se roagă lumea. Eu nu mă rog, da? Vreau să spun, degeaba spui o rugăciune, te pui în genunchi și stai acolo 15.000 de ore și îi dai, spui ce vrei tu în rugăciunile tale, dacă tu nu ai, rugăciunile alea nu sunt într-un context serios cu tine. Pentru că ajungem cu acea gândire magică sau acea gândire de stăm să ne, Doamne ajută-ne, dă-ne Doamne, da, eu nu fac nimic. Da? Dă-mi Doamne și mie 1.000.000 de euro aici, cumpărăte asta că e abundență. Dă-mi Doamne și mie fericire. Păi n-are cum să coboare nimic din cerul ăla acolo în care consideri tu că e Doamne, Doamne. Deci nu trebuie să înțelegem o dată că indiferent de religie sau orice alte practici spirituale, fără un context de a face, dar ca să facem trebuie să fim al dracului de sinceri cu noi înșine, să ne vedem pe noi, să zicem, băi, ok, eu vreau aia, dar dacă stau pică pară mălăiață și doar mă rog și mă spiritualizez, nu am ce să obțin dacă nu fac lucruri. Da? Și totul pleacă cu ce ne spunem în capul nostru, pentru că întâi a fost cuvântul. Cuvântul de unde pleacă? Din capul nostru, da? Asta spune Biblia, da sau nu?
Așadar, trebuie să înțelegem că trebuie să facem lucruri. Nu putem doar să stăm, să ne rugăm sau să cerem sau să spunem că noi suntem cei mai siguri pe noi, independenți, știm ce vrem, da, pentru că totul ne duce la derupă aici. E ceva ce nu faci bine, indiferent în ce context. Sare și piper avem aici. Și pasiune. Încredere la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, eu nu știu dacă aici e vorba despre ori un divorț care se apropie, poate fi, nu aș spune că deocamdată s-a luat decizia, nu. Turnul vine și spune pregătește-te că lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Ori va fi ceva neașteptat, pentru că turnul este bine, neașteptat în sens surpriză, da? Chipurile e neașteptat, cade așa pleoșc anunțul vreau să divorțez. Se știe, se miroase de mult. Ori e vorba despre asta și ceea ce v-a ținut până acum a fost religia sau a fost, nu știu, uite domne, ne-am dus, dacă ne-a pus popa pe rostriile și cum suntem așa noi foarte smeriți și credem în Dumnezeu și în puterea bisericii, stăm în relația asta pentru că așa a zis popa, că poate te-ai dus și spovedești, ți-a zis popa, nu, trebuie să rămâi în relație, da? Roaba lui Dumnezeu cu robul lui Dumnezeu. Și aici e vorba despre lucruri care s-au întâmplat în relația voastră, care ori unul dintre voi a alergat după altcineva și nu există iertare, nu s-a instalat iertare. E ca și cum nu mai există un dialog sănătos între voi doi. Nu te-ai iertat niciodată sau tu nu ai iertat niciodată această persoană care te-a înșelat și în loc să, hai să zicem, să rezolvați într-un fel sau altul, să fi divorțat când a fost întâmplarea, ați rămas în relația asta, anunțând așa sau spunând printre litere, da, să se citească printre litere, ați lăsat de înțeles că relația e ruptă, aici avem răceală, aici avem, ca și cum nu mai avem, nu ne mai atrage nimic unul la celălalt, nu mai există pasiune, nu mai există absolut nimic între noi, nu mai există încredere, dar stăm în această relație că suntem robii lui Dumnezeu, da? Deci eu aș spune că pentru unii dintre voi se apropie o decizie, hai să zicem, reală de a divorța. Aici e vorba de independență. Unul dintre cei doi vrea să iasă din relația asta pentru că nu mai poate, da? Dialogul lui interior este de nu pot să iert, nu pot, da, nu mai vreau persoana asta, mi s-a făcut lehamit de ea, nu mai văd frumos nimic, nu mai văd nimic frumos în ea. Totul este așa un soi de chestie. N-am acceptat până acum ideea asta, dar acum sunt hotărâtă să nu mai tac, acum sunt hotărâtă să nu mai țin, să nu mai trag de relația asta, indiferent că suntem religioși sau ce știu eu, alte minuni, pocăiți aici. Dacă sunt pocăiți, mamă, e belea. Da. Ce credeți, că pocăiții n-au amante? Da. Așa că, cam asta e, dragii mei.
Pentru alții dintre voi, atenție că e posibil să vă zboare pământul de sub picioare, nu pentru că s-a întâmplat chestia asta, ci pentru că e posibil să se întâmple acum. Și vi se spune, nu știu, că e despre voi, că e despre partenerul vostru de viață, vi se spune, stați foarte serios de vorbă cu tine, pentru că o să vă pară rău dacă intrați în această aventură. E ceva periculos sau îți aduce pericolul în casă, da? E ca și cum îți spui relația în pericol, da? Relația pe care o ai în pericol, pentru că ești tu aici foarte pasionat sau simți foarte multă atracție și pasiune pentru cineva. Sunteți aici în această perioadă de, cum se numește, de seducție, foarte multe cuvinte de-astea aruncate, incitante, și aici mare grijă, vi se spune atenție, atenție, căscați bine ochii, turnul, lăsați această idealizare, această gândire magică, nu vă mai lăsați duși de gândirea magică, treziți-vă, justiția, fiți corecți și discerneți ceea ce faceți. Cam asta este a doua variantă, îmi pare rău, na. Pentru cei singuri, unii dintre voi ați ales să fiți singuri nu pentru că sunteți voi, nu știu, peștii nu vor să fie singuri, indiferent cât de mult se dă ei în sambă. Peștii au nevoie nu de turmă, atenție, au nevoie de, cum se numește ăsta, de bancul de pești, da? Peștii trăiesc în bancuri. Sunt doar peștii ăia mari, trăiesc așa, nu știu, rechinul, că e șmecher, dar în general, tot ceea ce se află sub apă, toți peștii trăiesc în comunități, în banc. Indiferent cât de tare te-ai dat tu că vrei să fii singur, ever, da? Stai de vorbă cu tine pentru că nu are, îți spui minciuni, îți spui chestii ireale, da? Acea minte magică. Recunoaște o dată pentru totdeauna că ceea ce-ți dorești este o relație. Problema cea mai mare pe care o ai este că nu te simți niciodată. Există persoane care au probleme de stabilitate, da? Deci sunt persoane în zodia peștilor, îmi pare rău să zic asta, dar sau care au foarte multă energie de pești pe harta natală, care, într-adevăr, se lasă foarte repede, alunecă, că de-aia sunt pești, sunt alunecoși, și pare că se îndrăgostesc de altcineva, nu poate să stea cu minți într-o relație. Da? Dar, dacă e cazul vostru, voi cei singuri, eu ce să zic, dragii mei, aici, da, pare că e cu pasiune, că e cu seducție, că e cu de toate. Eu aș spune să începeți să vă centrați un pic. Și să spuneți, eu am mai văzut chestiile astea la pești și de-aia probabil au și scăzut atât de mult vizualizările la zodia peștilor, nu? Da, știu că nu e pe placul unora dintre voi care vă regăsiți în această stare, dar aici e vorba despre când va veni momentul în care să te trezești, pentru că ce vreau să zic era pentru cei care vor cunoaște un pește în această perioadă, un pește de genul ăsta, da, alunecos. Feriți-vă de ei, dragii mei, îmi pare rău să vă zic asta pe pe zodia voastră, dar cam ăsta e mesajul. Dacă tu, ca persoană, ai cunoscut sau vei cunoaște un pește de genul ăsta, care are foarte mult șarm și vorbele la el și te duce și te aduce, se zice de multe ori că gemenii sunt îmbărligăcioși. Buf, cine nu cunoaște un pește alunecos, că nu toți sunt la fel, insist, da? Nu știe ce înseamnă cu adevărat îmbărligăciune. Așadar,
Treziți-vă, dragi pești, voi cei alunecoși, și hotărâți-vă odată, stați de vorbă cu voi și hotărâți-vă odată să fiți cu adevărat sinceri. De-aia zic că am mai văzut această chestie la voi în trecut. Fiți, domne, Franco, să-mi venea să zic. Fiți, domne, autentici și sinceri și spuneți din capul locului: băi, îmi placi la nebunie, dar nu, eu nu pot să stau doar cu tine, eu am nevoie să stau și cu aia, și cu aia, și cu aia, și cu aia, da? Deci aici spuneți dată. Nu vă mai dați sfințe aici, factori religioși. Mă dau sfânt, da? Și spun tot ce vrea aia să audă de la mine, că, da bine, tot ce vrea aia sau ăla, că sunt și femei de genul ăsta alunecoase. Fii, Doamne, sinceră odată ca persoană și spune: o să aibă mai multă încredere celelalte persoane în tine și să zică: bă, cu ăsta ne-o tragem bine, asta este, rămânem la nivelul ăsta. Da? Nu că nu mai minți, că aici nu e vorba despre a minți, e vorba de bine, minciuna, învârligătura, rahat, tot aia e pentru mine. Dacă nu e adevăr, e clar că e minciună, da? De ce vorba despre asta? Stai de vorbă cu tine o dată și spune, hotărăște-te să spui din start adevărul. Nu mai bărliga lumea, spune-le: bă, eu vreau și cu tine și cu alte 10 și la revedere. Da, aici vedem. Aici există succes, există și pericole, nu știți peste cine dați. Pot fi probleme cu justiția. Dacă intrați în casa altuia, atenție mare, dacă intrați în casa altuia, avem împărăteasa e mamă, împărăteasa e femeie măritată, e posibil aici cu turnul să ți se zdruncine un pic, să țâție un pic terenul, da? Ca să nu zic altceva. Ai grijă, pentru că justiția arată și acest aspect de poliție și altele. Nu încerca să desparți o casă. Dacă ai întâlnit pe cineva care este într-o altă relație, lasă-o în pace. Lasă-o în pace. Da? Du-te și îndrăgostește-te de alta. Pentru că ți se zice: nu e pentru tine. Nu, lasă-o în pace. Da. Avem scrisoarea surpriză. Vine cu mesajul surpriză. Vă așteaptă o surpriză. Corazonul, iubire, o nouă iubire avem aici. Și soțul sau o căsnicie, nu știu. Un bărbat căsătorit, poate să fie. Avem pisica la capătul cărților, gelozie și bârfă. Da, deci aici, în contextul ăsta în care am spus, e posibil ca unii dintre voi cei singuri să fi pus pata pe o persoană căsătorită, că e femeie, că e bărbat, mi-e indiferent, să fie să fie mare iubire și romantism aici între voi, să schimbați mesaje de dragoste între voi și dulcegării și uite ce să vezi, la urechile soțului sau, mă rog, partenerului de viață a acelei persoane ajung bârfe, suspiciuni, ok? Și aici avem prezența geloziei și prezența soțului care descoperă mesajele. Așa că, mare atenție în acest caz, da? În această categorie de persoane. Pentru ceilalți singuri, dacă voi, dragii mei, reușiți până la urmă să stați de vorbă cu voi și să recunoașteți că, într-adevăr, băi, da, mă, eu vreau o relație, apare cineva în viața voastră în această perioadă pentru care veți face foarte mare pasiune, aș spune, e posibil ca această relație să ducă la o evoluție frumoasă într-atât încât să ajungeți pe viitor să vă căsătoriți cu persoana asta. Dar ideea este că voi aici trebuie să aveți, hai să spunem, să știți să discerneți ca să alegeți persoana. Pentru că e posibil să nu fie o singură persoană, atenție. E posibil să fie una care nu e tocmai sănătoasă pentru voi,
dar incită foarte mult persoana aia, te atrage foarte mult. Și e posibil, pentru că aici avem o regină de spade și avem împărăteasa, de aia spun prezența două persoane. Și cealaltă să fie o persoană așezată, cu capul pe umeri, destul de, hai să zicem, da? Cu factori religioși, destul de crescută din punct de vedere al dezvoltării personale, o persoană sănătoasă care se cunoaște pe ea însăși și așa mai departe, o persoană independentă. Acum tu trebuie să stai de vorbă cu tine și să vezi cam ce e bun pentru tine. Aici avem mesaje de iubire sau mesaje care duc către mesaje care se înțeleg ca fiind de viitor, adică își dorește să aibă o relație cu tine, inclusiv să se căsătorească cu tine. Tu trebuie să ai puterea să discerni ca să vezi dacă nu cumva e doar îmbărlegătură, da, din partea uneia dintre aceste persoane, sau poate pentru unii dintre voi nu sunt două persoane, e una singură, dar trebuie să detectezi dacă ceea ce zice este sau nu real. Da, va trebui să vă activați acest filtru intern pe care îl aveți. Meriți zahăr, nu sare. Bineînțeles, și tu și eu și toată lumea merităm să fie viața noastră ok, dar pentru asta trebuie să facem niște lucruri. Orice uragan ajunge la final, da? Orice furtună sau după furtună iese soarele, cum se zice, da? Avem aici acest turn, aici avem acest uragan despre care vorbeam mai devreme. Tratează-ți corpul ca fiind templul tău, da? Deci aici avem corpul ca și cum nu-ți mai bate joc de corpul tău. Pentru cei care am zis aici că sunteți cu multe persoane la activ, pare că e un soi de bătaie de joc pentru unii dintre voi față de voi înșivă. Ar trebui să aveți mult mai mult respect față de voi, față de cei cu care intrați chipurile în relații. Ar trebui să rămâneți. Bine, n-ar trebui până la urmă alege fiecare să facă ce vrea. Să rămâneți în contextul gândirii de băi, vreau să fiu fericit, vreau să fiu bine, vreau să, da, cu o singură persoană, nu cu 7. Riscăteții se spune. Deci aici e o chestie de... Am început cu dialogul intern, nu putem să ignorăm acest mesaj, prim mesaj, da? Dacă tu, hai să spunem, riști să schimbi contextul a ceea ce spui și să începi să fii foarte realist și foarte sincer, așa la sânge, și să te centrezi doar pe ce înseamnă meriți zahăr, nu sare, da? Nu, meriți și tu să fii fericit și vei putea fi fericit dacă introduci respectul față de tine, față de ceilalți, față de corpul tău și dacă fugi de ceea ce înseamnă într-un fel sau altul pericol, da? Pentru tine. Da, interesant, foarte complicat. Când vezi lucruri de genul ăsta e complicat. Acum mie nu credeți că mi-e ușor să zic toate lucrurile astea, dar na. Eu cum spun tot ceea ce văd. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc. Las mesajele, faceți ce vreți cu ele, nu știu ce să vă zic. Vă pup și ne vedem, dacă mai vreți, bineînțeles. Ceau!